Mii de credincioși din Dobrogea au avut prilejul timp de 3 zile să se închine la icoana făcătoare de minune a Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu din județul Iași. Odorul de mare preț a ajuns la Constanța marți 27 iunie 2023 cu prilejul hramului Catedralei Sfinții Apostoli Petru și Pavel din Constanța. Aici, icoana a fost întâmpinată de către înalt preasfințitul părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, care a citit în genunchi acatistul icoanei făcătoare de minune a Maicii Domnului, alcătuit în urmă cu mai mulți ani de către înalt preasfințitul Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților. Pregătorul Iane Hadâmbul, prin purtare de grijă dumnezeiască, a ascultat ruga călugărilor vețuitori. Tot marți, icoana a ajuns și la o biserică din Medjidia, unde înalt preasfințitul Teodosie a oficiat taina Sfântului Maslu. În ziua hramului catedralei, protosinghelul Iorest Goraș, secretarul mănăstirii Hadâmbu, a oferit din partea arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul așezării monahale din Dealul Mare, o reproducere a icoanei făcătoare de minuni a Maicii Domnului. Credincioșii s-au bucurat de binecuvântarea Maicii Domnului. În cinstea hramului, în data de 27 iunie, o delegație de la Mănăstirea Hadâmbu a dus spre închinare icoana făcătoare de minune a Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Ziua de astăzi a fost împodobită și îmbogățită cu icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului de la Mănăstirea Hadâmbu. Îi mulțumesc părintelui Orest, delegatul părintelui Stareț, că a venit să ne aducă această bucurie. Foarte mulți închinători au fost și aici, și la Medjidia, și acolo unde a venit prima dată. Și se pare că îmi face cea mai mare surpriză să am și eu această icoană și să mă închin în fiecare zi la această icoană. Preasfințite părinte, arhiepiscop Teodosie, din partea mănăstirii Hadâmbu, din partea părintelui Stareț, îndemnăm icoana Maicii Domnului, copia, așa cum arăta icoana înainte timp de 60 de ani, din 37 până în 1997, când a fost fericată cu aur. Să rămână și binecuvântați!